Bună seara, dragi oameni frumoși! Viață de artist, IAŞTV Live. Avem aici alături de noi pe Leanca Verhovețchi în această seară deosebită de dragobete. De dragobete, cred că am vorbit în această seară atât de mult și de puțin mai bine ca niciodată. Vorbeam cu Leanca în pauza de publicitate, mi-am pus și o întrebare așa fugitivă înainte de publicitate, dacă pentru a avea un dragobete e doar Dumnezeu sau e Dumnezeu și celelalte superstiții, descântece, busuioc și alte lucruri pe care le avem noi românii. Cum e, Leanca? La tine cum e? E doar Dumnezeu sau pe lângă celelalte mai faci niște alte lucruri? Hai să-ți spun așa, revenind la discuția noastră recentă despre relația mea cu Dumnezeu, eu cred că fiecare suntem suflete și fiecare suntem fii ai lui Dumnezeu, știi? Și cumva avem și puterea asupra propriei noastre vieți, dar mai cred și chestia asta de suflete perechi, să știi. Da? Da, să știi că cred în chestia asta și cred că și Dumnezeu o să-mi trimită dragobetele în cale. Doamne ajută, poate ți-l trimite în seara asta. Așa duce acasă cu vioara pe spate. Da. Leanca, dacă nu ar fi fost arta în viața ta, cine ar fi fost Leanca Verhovețchi? Te-ai gândit la să știi că lucrul da. Acesta? Ia să vedem. Să știi că da. Dacă ar fi să mă întorc în timp și ar fi să aleg altceva în afară de muzică, probabil aș fi ales arhitectura. Așa. Sau să fiu jubilier, ăsta, persoana care face bijuteriile astea, adică, na, tot da? Ceva legat de artă, da. Ți-ar fi plăcut? Mi-ar fi plăcut, să știi. Să știi, îmi place să lucrez la detalii, la lucruri mărunte. Poate să faci ceva în paralel, sau nu știu, îți împodobești vioara cu pietricele. Sau mai fac o facultate de arhitectură, știi? Ar fi rău, nu? Te-ai gândit la asta, să mai faci o facultate, mai ai timp? Da, dar să știi că am vrut să mă axez mai mult spre ideea asta de psihologie. Deci, până la urmă, arhitectură, psihologie sau... Jubilier. Așa. Care dintre ele? Sau toate odată? Toate odată. Nu-mi place să iau decizii în viață, știi? Mai ales când îmi pui de întrebare. Ce ai fi, asta sau asta? Nu, toate. Deci ești spontană. Nu neapărat spontană, dar nu-mi place să mă mulțumesc cu puțin, știi? Adică le vreau pe toate. Nu te-ai gândit cu durere, Doamne, dacă eu n-aș fi descoperit arta sau nu știu dacă se întâmplă ceva, ce aș face când nu ți se rupe ceva din sufletul, din inima ta, gândindu-te la simplu să desprinde inima. Eu cred că fiecare om avem tendința asta spre artă. Adică să fi fost un contabil, de exemplu, știi? Oricum, cred că mi-aș fi repartizat timpul cumva ca să fac ori un instrument ca hobby, ori să practic foarte des concertele, operele, filarmonicele și tot așa, dar oricum cred că aveam tendința asta spre artă, să știi. Adică acum îmi pui așa o întrebare care mă face să conștientizez faptul că arta face parte profund din viața mea, să știi. Deci arta face parte profund din viața ta. Așa este. De ce spui acest lucru? Pentru că acum când m-ai întrebat dacă ar fi să nu fac muzică sau artă, m-am pierdut. M-am pierdut pentru că m-am conștientizat că probabil aș fi foarte posomorâtă. Probabil mi-aș pierde sensul în viață. Pentru că, nu știu, dorința sufletului este să tindă spre ceva frumos și cred că noi artiștii asta facem. Tindem spre ceva frumos și dăruim oamenilor ceva frumos. Ceva frumos va fi și la Bălți pe 1 martie. Ce va fi acolo la Bălți pe 1 martie? N-am reușit să stau de vorbă cu domnul Mihail Verhovețchi, tot fugitiv așa amândoi, prin telefon și nu ne-am mai auzit de ceva timp. Ce pregătiți acolo frumos? La Bălți. Va fi ca de obicei un concert frumos, pot să spun cam așa. Vor fi foarte mulți soliști
și de aici, din România, de la Iași și din Republica Moldova. Va fi un concert de muzică populară, acompaniat de orchestra Barbu Lăutaru, în frunte cu tatăl meu, Mihai Verhovețchi. Ce, Mihai sau Mihail? Și Mihai și Mihail, adică noi fiind influențați de cultura rusă și așa, la noi Mihai și Mihail cumva e același nume, cum ar fi, știi? Uh-huh. Bine, că cred că documental taică-mi este scris Mihail, dar toată lumea îi spune Mihai. Da. Da, și acolo cine organizează acest eveniment? E Orchestra Barbu Lăutaru, în frunte cu domnul dirijor Mihai Verhovețchi și... Este asociația obștească pentru conservarea patrimoniului cultural, care este la fel condusă de tatăl meu. Deci este președintele asociației. Așa, da? Este. El se ocupă și de organizare, el se ocupă și de partea cu orchestra și cu de toate. Și parteneri mai sunt? Partener ar fi Mitropolia de Bălți, care este mereu lângă noi, să zic așa, ne susține. Și Primăria de Bălți. Ce frumos! Ce frumos! Cine va fi acolo cap de afiș la acest eveniment, știi? Cel mai mare! Artistul cel mai mare din seara evenimentului. Nu cred că ar fi un artist acolo cel mai mare. Toți sunt mari. Toți sunt mari, toți sunt buni, toți sunt, sunt muzicieni, toți sunt artiști, știi? Da, am înțeles. Am să râs foarte frumos, îl felicităm pe domnul Mihai Verhovețchi pentru toate evenimentele pe care le organizează, pentru că organizează evenimente deosebite acolo la Bălți, mai ales 1 decembrie l-am sărbătorit 2 ani la Bălți și l-am sărbătorit cu adevărat autentic românește. Ești mândră de tatăl tău? Sigur că da. Ești mândră de părinții tăi, tu de tot vorbești despre tata, despre mama nu te-am întrebat nimic. Sigur că sunt mândră de părinții mei și pentru ceea ce fac și pentru ceea ce sunt. Pentru că ceea ce fac ei, văd oamenii din jur. Ceea ce sunt, văd oamenii apropiați, adică familia, rudele. Și ceea ce sunt ei, sunt părinți. Nu știu, cred că prin cuvântul ăsta aș concluziona toate calitățile bune care le vedem noi la un părinte. Bunătate, iubire, respect, dragoste, ceea ce primește un copil de la părinte, știi? Mama, câtă parte îi se datorează mamei în acest mers al tău frumos pe arta cântecului? Mama a fost cea care urmărea activitatea mea artistică și în momentul în care aveam momente de lene și de nemotivare, să zic așa, mama era cea care rezolva problema imediat. Adică nu exista chestia asta de lene, sau că nu vreau să fac, sau că nu mai pot, sau că așa, nu. Mama venea lângă mine, mă mobiliza foarte repede. Și continuam drumul meu, știi? Și am avut un suport și emoțional, dar totodată maica mea nu m-a încărcat cu alte probleme, cum ar fi probleme casnice, acțiunile astea casnice, care sunt rutina noastră casnică. Pentru că eu au zis că așa te axezi pe profesia ta și chiar începând de la 6-7 ani, eu stăteam câte 4 ore la instrument și studiam câte 4 ore, chiar de mică. Când am continuat la colegiu, la fel, orele de studiu erau primordial. Adică celelalte puteam să nu pun accent atât de mare pe... mâncare, pe astea. Adică important era eu să studiez și să fiu bine cu studiul, știi? Deci ai avut o mamă extraordinară care te-a protejat și și-a dorit și își dorește să ajungi acolo sus, unde trebuie și unde mergi. Așa este, așa este. Da. O felicităm. O felicităm pe amândoi părinți, dar mama este
este mai specială sufletului nostru, a copiilor. Leanca, planuri de viitor. Te măriți? Ce faci? Nu mă măriți până când. Nu? Aștept dragobetele. Aștept dragobetele. Aștept dragobetele. Doamne, ajută să vină dragobetele. Da. Referitor la cariera mea, nu știu să-ți dau un răspuns. Știi? Pentru că, cum am spus, nu prea cred că vreau să-mi fac planuri. Am să merg așa, cu acțiuni mici, sigure, dar acolo nu o să mă ducă Dumnezeu, știi? Deci nu ți-ai propus nimic pentru anul ăsta? Pentru anul ăsta? Da. Da, să știi că vreau mai mult să ne lansăm cu trio Datina. Doamne, așa. Să fim mai văzuți, să fim mai auziți. Poate și... veniți într-o zi, într-o seară, la viața de artist. Sigur că da. Dacă ne inviți, venim cu mare drag. Da. Cu mare, mare drag. Și desigur că am să și cântăm, dacă da. Nu te superi. Nu, cum să mă supăr. Și, deci, anul acesta vrei să investești mai mult timp pentru a crește proiectul tău, Trio Datina. Da. Să știi că până acum am avut, toată perioada din viața mea a fost o perioadă în care am acumulat cunoștințe. Acum vreau să răsar acea plantă. Știi, care am sădit-o acolo, care am avut grijă de ea, fie că o să răsară în domeniul, în sfera asta populară, fie că o să răsară în academic, fie tot așa. Deci, dacă o să crească paralel, nu mă supăr deloc, să știi. Doamne ajută să fie bine. Emisiunea se apropie de final. Dacă am omis ceva sau dacă ai dori să ne mai spui ceva, cu mare drag. Dacă nu, te invit să-i saluți pe cei dragi ai tăi și mai ales pe urmăritorii noștri, cei de acasă. Cred că cel mai important m-ai întrebat tu. De obicei nu fug de nicio întrebare. Mulțumesc de toate întrebările care mi le-ai pus și mulțumesc că mi-ai acordat și întrebări, în special mie, de legătura mea cu Dumnezeu, de personalitatea mea, pentru că în spatele unui artist tot timpul stă un om și asta ar trebui să știe fiecare. Și fiecare ar trebui să știe faptul că, cum am spus la începutul emisiunii, drumul de artist nu este presărat cu flori, cu puf și pene. Și ceea ce vede publicul la un artist pe scenă este doar vârful la ceea ce se vede, dar în spate stă multă muncă, multă sacrificare și toate astea. Așa. Pe cine saluți? Vreau să salut pe fiecare din public care mă urmărește, fiecare persoană, fiecare om și, nu în ultimul rând, pe cei dragi. Am vorbit despre părinții mei foarte mult aici, dar îi mai salut și eu încă o dată pe mama, pe tata. Îi salut și îi spun că îi iubesc foarte mult. Mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația mea de a veni în cadrul emisiunii Viața de Artist și pentru a vorbi lucruri frumoase și mă bucur că am cunoscut o altă Leanca Verhovețchi, mă bucur că am cunoscut și pe omul Leanca Verhovețchi înainte de artistul Leanca Verhovețchi. Mulțumesc tare mult! Și eu îți mulțumesc foarte mult! Dragi oameni frumoși, iubiți pentru că iubiți frumos, nu iubiți oricum, pentru că iubirea este medicament, leacă al sufletului nostru. În primul rând, iubiți pe Dumnezeu, pentru că dacă îl iubiți pe Dumnezeu, Dumnezeu ne va trimite în viețile noastre iubirea curată și adevărată. Superstițiile să le lăsăm deoparte și să punem în practică ceea ce avem curat și bun. Rugăciunea, nu descântecul, nu alte lucruri pe care le mai auzim. Sărbătoriți frumos, sărbătoriți românește, dar și creștinește, așa cum știm noi mai bine. Nu închei eu, ca de obicei, ci în această seară de dragobete, Leanca Verhovețchi ne-a pregătit un cântecel frumos pe care îl va interpreta la vioară. Vă îmbrățișez cu tot dragul și iubiți curat și frumos. Leanca, te rugăm să ne cânți.